Dragii mei, iată că Marte a intrat în Leu pe 18 aprilie și dacă ați avut, și cu toții am avut, de altfel, teme neterminate, proiecte începute și lăsate în aer sau abandonate în sectorul leu din astrograma noastră, ei bine, se pare că a venit momentul să începem să lucrăm acele teme, să începem să luăm decizii, să facem pași hotărâți pe acea cale pe care am pornit în noiembrie, dar care cumva a fost pusă în stand-by pentru că Marte a retrogradat pe 6 decembrie în zodia Racului și ne-a obligat să ne ducem în spate, în planul emoțional, în trecutul nostru, în poate relațiile cu cei apropiați și să mai rezolvăm acolo niște lucruri ce țin de partea sensibilă, vulnerabilă a ființei noastre și iată că pentru 4 luni, din 6 decembrie până pe 17 aprilie, a trebuit să rezolvăm alte lucruri trenante care țin de partea noastră vulnerabilă, afectivă și care ne împiedicau, ca să spunem așa, să ne facem temele pe sectorul leu din astrograma noastră. Acum, în momentele care urmează, în lunile care urmează, pentru că Marte va sta în leu timp de 2 luni, ei bine, avem calea deschisă către afirmare, către a ne crea o poziție de autoritate pe acel sector al vieții noastre influențat de leu, adică casa din astrograma noastră care începe în zodia leu și acolo ne vom putea afirma, mai ales dacă în ultimile 4 luni ne-am făcut temele ce țineau de procesarea vulnerabilității, iertare și încheierea socotelilor cu trecutul. Așadar, dragii mei, avem în față 2 luni de afirmare, de construire a puterii, a autorității și a imaginii de sine și haideți să vedem cum ne influențează pe fiecare din cei 12 ascendenți poziția aceasta a lui Marte în Leu în următoarele 2 luni. Dar înainte să mergem mai departe, pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canalul meu, bine ați venit! Numele meu este Camalina, practic astrologie tropicală evolutivă, studiez astrologia de 20 de ani, ofer consiliere de 11. Dacă îți dorești să mă susții în munca mea, m-aș bucura foarte tare ca la finalul acestei expuneri să îmi dai un like, un share, eventual să te abonezi și la canalul meu de YouTube. În felul acesta îmi susții munca. De asemenea, dacă dorești să-ți exprimi aprecierea, poți să îmi dai o super mulțumire, să-mi cumperi un ceai, o cafea, un croissant. De asemenea, dacă vei dori ghidare mai aprofundată, pot să îți ofer o astfel de sesiune privată în care ar fi bine să începi cu interpretarea hărții natale, care ne arată poziția planetelor la naștere și modul în care Universul te-a creat să fii, cu provocări, cu calități și anumite direcții specifice în această existență pe care să le urmezi. De asemenea, pentru o relație putem să facem o analiză a compatibilității. Dacă îți dorești să intrăm pe partea de astrologie previzională, pot să îți traduc care sunt principalele tale lecții și provocări pentru anul care urmează, dar de asemenea pot să te ajut și să programăm acest an printr-o alegere înțeleaptă a unui anumit loc de pe glob în care să-ți aniversezi ziua de naștere
Revoluția solară care se instalează de ziua ta și care te va influența de la o aniversare la alta, ei bine, se calculează în funcție de poziția ta pe glob la un anumit moment de hiatus, care este în preajmă de ziua ta și noi putem să controlăm și să programăm mai bine anul care urmează, căutând o astfel de poziție optimă și care să îți ofere un ascendent anual stabilit împreună de comun acord. Așadar, pentru cei care vă doriți o astfel de consiliere privată, puteți să mă căutați pe platforma mea camalinaiovu.ro sau la numărul de telefon pe WhatsApp pe care îl veți găsi în descriere și haideți să vedem în continuare cum ne va influența Marte în Leu, puterea personală, proiectele de viitor și în ce fel vom fi tentați și inspirați să luăm decizii curajoase în lunile care urmează. Ei bine, acest gen de înregistrare te va ajuta să îți planifici mai bine următoarele 2 luni, te va ajuta să înțelegi ceea ce ai de făcut, pentru că Marte în Leu vine să te ajute să te afirmi, să te ajute să-ți recuperezi puterea personală, să-ți termini lucrurile începute anul trecut, dar el vine și cu o nuanță de separare. Venus te unește, aduce la oaltă, dar Marte te separă și elimină din viața ta ceea ce nu mai este folositor și care te împiedică să strălucești. În același timp, Marte în Leu zice că totul este despre tine și va intra în opoziție cu Pluto în Vărsător și va rămâne acolo pe toată perioada acestor 2 luni cât Marte stă în Leu. Iar Pluton Vărsător spune că nu este doar despre tine, este și despre ceilalți. Și la un moment dat se va face și o quadratură cu Soarele în Taur, care își dorește stabilitate și să păstreze zona de confort. Și de aceea vom vedea în minutele care urmează cum vă influențează, ce aveți de făcut și cum să vă programați astfel încât să mergeți cu valul de evoluție cosmică. Această înregistrare pe care o fac este gândită pe sistemul de case întregi, așadar când vă Așadar, este bine să urmăriți poziția conformă cu ascendentul dumneavoastră. Dacă nu vă știți ora nașterii, atunci puteți folosi și poziția Soarelui, adică zodia în care v-ați născut. Se face o derivare, dar funcționează și aceea, mai slab, dar funcționează. Pentru cei care vă știți deja ascendentul, ca o curiozitate și în completare, puteți să verificați și acțiunea lui Marte în funcție de această derivare care ține de poziția lui Marte în funcție de zodia în care v-ați născut. Așadar, haideți să mergem mai departe și să vedem cum putem să ne planificăm mai bine următoarele 2 luni, astfel încât să navigăm cât mai elegant printre aceste energii conflictuale și cum să folosim în favoarea noastră această perioadă care va urma. Ei bine, pentru cei cu soarele și ascendentul în berbec, Marte vă va tranzita până la jumătatea lunii iunie. Casa a 5-a este o casă a creativității, a relației cu copiii, cu talentele voastre creative. Marte, până acum, în ultimele 4 luni, va tranzitat casa voastră a 4-a, casa căminului, a intimității. Aici, undeva, v-a obligat să rezolvați anumite aspecte restante ce țin de spațiul vostru locativ, de relația cu membrii familiei. Poate că aici a adus o anumită agresivitate și combativitate. Oricum ar fi, au fost necesare aceste corecții care să vă
permită vouă să străluciți acum și aici pe casa a cincea. Marte a intrat de pe 18 aprilie în Leu. Și acest lucru, cum spuneam, vă influențează casa voastră a cincea. Aici veți fi pregătiți și liberi să luați anumite decizii în ceea ce privește relațiile voastre cu partenerii romantici. Aici este bine să fiți atenți, să nu fiți foarte impulsivi, să nu lăsați orgoliu sau gelozia să vă facă să luați decizii pe moment care nu vă sunt benefice. De asemenea, aici poate că veți decide să vă separați de o anumită relație romantică, să modificați relațiile și interacțiunile voastre cu un copil poate mai mare care încă cere de la voi resurse și atenție și veți face aceasta atât pentru binele dumneavoastră cât și pentru binele lui, pentru a-l ajuta să devină mai independent. De asemenea, tot aici s-ar putea să luați anumite decizii importante în ceea ce privește talentele voastre personale sau anumite afaceri cu grad de risc. Oricum ar fi, casa a cincea este o casă a creativității, a iubirii și a expresiei personale. În aceste următoare 2 luni veți simți o nevoie puternică de a vă afirma, de a ieși în față, de a crea și de a iubi. Acum, fie că este vorba de o relație romantică sau de relația cu copiii tăi, care va fi mai intensă și mai creativă decât de obicei, e bine, vei decide ca tot ceea ce faci să te reprezinte, să fie cu bucurie și de asemenea să fie autentic. Totuși, aici o atenționare, Marte va fi în opoziție cu Pluto din casa a 11-a, Marte în Leu și pe casa a 5-a vrea ca lucrurile să fie despre el și veți lua decizii sau veți elimina din viața dumneavoastră anumite persoane care poate nu sunt contributive, iar Pluto în casa 11-a, casa relațiilor sociale și a cercului de prieteni, e bine, va veni cu anumite presiuni asupra dumneavoastră, anumite așteptări din partea colectivului în care vă învârtiți. Poate aduce tensiune, această opoziție între Marte în Leu, care este orientat către sine, către binele propriu, către propria plăcere și bucurie și ceea ce și-ar dori Pluton Vărsător de la voi, să vă focalizați pe binele comunității din care faceți parte sau chiar vă cere să vă focalizați pe planurile și viitorul vostru pe termen lung. La ce să fiți atenți în continuare în următoarele 2 luni? Ei bine, să nu vă sacrificați planurile de viitor pentru o plăcere de moment, să nu intrați în lupte de putere cu cercurile dumneavoastră sociale, mai ales când simțiți că sunteți provocat, pentru că veți fi mai impulsivi în această perioadă, va fi mai greu să vă controlați, dar nu este imposibil. E posibil și să fiți provocați de acel Pluto în Vărsător care reprezintă colectivitatea, anturajul în care vă aflați sau poate că o anumită figură de autoritate. Deci aveți grijă să nu intrați în lupte de putere inutilă, să nu transformați dorința de validare în dramă, să vă canalizați energia pentru ceva mai constructiv. Puteți începe în această perioadă un proiect creativ, să începeți să scrieți o carte, să pictați, să dansați, să creați ceva sau, dacă nu, să vă investiți energia într-un mod creativ în relațiile cu copiii sau să faceți sport. De asemenea, este important să îți aduci aminte că ceea ce crezi acum
în următoarele 2 luni te poate defini mai târziu și e bine să ai în vedere planurile tale de viitor când vorbim de a defini și de asemenea în această perioadă poți într-un anumit fel să îți educi comunitatea din care faci parte, dar trebuie să îți dai voie să te exprimi autentic, creativ, să interacționezi cu ceilalți de la nivelul inimii și nu de la nivelul ego-ului, să nu-ți fie teamă de judecata celorlalți, dar în același timp să ai în vedere și perspectiva celuilalt. Așadar, pentru tine este o perioadă intensă, creativă, în care îți vei da voie să strălucești, în care îți vei da voie să te afirmi. Important este să cauți un echilibru între nevoia de a străluci și nevoia de a crea conexiune reală. Acestea au fost, dragii mei, recomandările pentru voi, cei cu soarele și ascendentul în Berbec. Vă doresc să aveți un tranzit marțian cât mai spectaculos, cât mai creativ și lipsit de conflicte. Dacă vă doriți o ghidare mai aprofundată, vă aștept să vă programați o sesiune personalizată în care să vedem împreună ce vă rezervă viitorul din mai multe puncte de vedere. Nu uitați, înainte să plecați, să îmi dați un like și un share. Acestea fiind spuse, vă îmbrățișez și să ne revedem cu bine data viitoare. Pentru cei cu soarele și ascendentul în taur, ei bine, Marte în leu, în tranzit, vă activează casa voastră a patra. Este o casă a familiei, a rădăcinilor, a spațiului interior, al siguranței emoționale în aceeași măsură. Ei bine, aici, pe acest sector al hărții dumneavoastră, în perioada următoare aveți ocazia să vindecați anumite patternuri disfuncționale din transgenerațional și mai ales de pe linia paternă. Există posibilitatea vindecării anumitor mecanisme sau a anumitor adicții, tot așa, care vin de pe linie paternă. Aveți ocazia în această perioadă care urmează să modificați ceva vis-a-vis de moștenirea primită și care vine cu programe nefavorabile vouă, deci aveți acum în această perioadă șansa și ocazia să puteți să vindecați, să depășiți aceste programe și să vă eliberați de această karmă familiară, mai ales în legătură cu energia paternă. Marte în Leu vine cu o energie puternică, impulsivă, explozivă și aici, cum spuneam, în această perioadă, ar fi bine să controlați și să canalizați această energie către vindecarea voastră. De asemenea, casa patra este și o casă a căminului fizic. Aici, poate că în perioada următoare veți simți nevoia să reamenajați, să redecorați, să vă mutați într-o o energie mai familiară vouă. De asemenea, puteți vinde poate casa și să vă mutați în străinătate sau puteți să vindeți o proprietate cuiva din străinătate, pentru că Marte face foarte multe aspecte cu planetele, cu un stelium de pe casa 12-a la dumneavoastră. Deci, cum spuneam, avem ocazia în următoarele 2 luni să ne vindecăm din punct de vedere emoțional. Aici sunteți susținuți să încheiați socotelile cu trecutul, să vindecați relația cu copilul interior, cu părinții, să împrospătați energia din spațiul dumneavoastră locativ și emoțional, să vă redefiniți relația de intimitate a voastră cu viața.
De asemenea, energia lui Marte în Leu e pasională, intensă și uneori cam explozivă și ar fi bine să învățați să controlați această energie pentru că ea poate aduce anumite tensiuni în relația cu familia și cei apropiați. De asemenea, Marte aici pe această casă vă va da o nevoie de libertate, de evadare din cuib, din cămin. Să sperăm că nevoia de evadare nu este creată de niște vecini gălăgioși sau de vreun anumit stres în căminul vostru. De asemenea, poți să simți că vrei să îți afirmi voința în familia ta, să iei decizii mai autoritare legate de spațiul tău, granițele tale. De asemenea, vei simți nevoia de evadare, de libertate, de independență de influențele familiale, de trecut, chiar de casa ta. Vei simți nevoia poate să ieși mai mult cu prietenii. De asemenea, Marte va primi o poziție cu Pluto de pe casa a 10-a și poate că în această perioadă vă veți simți împărțit într-un anumit fel între îndatoririle de servici și schimbările pe care vreți să le aduceți acolo. De asemenea, poate exista un conflict de teritoriu și cu soarele în taur care va fi pe ascendentul dumneavoastră, pe casa întâi și care are nevoie de spațiu cu sine, pentru sine, are nevoie să se regenereze la nivel de suflet, de personalitate, de intenții. Deci, practic, veți fi trasă cumva, pe de o parte, către interior, pe de altă parte, veți fi împărțită în afară între obligațiile de familie și obligațiile profesionale. Aici, ce pot să vă spun este că ar fi util să cereți ajutorul mamei sau poate partenerului în a vă mai degreva de sarcini, în a obține mai mult timp și spațiu pentru dumneavoastră. La ce ați mai putea să fiți atenți? Ei bine, așa, recapitulativ, să nu porniți conflicte în casă din cauza presiunii legate de muncă. Poate că o să simți că familia te trage înapoi sau că ești prins între ce vrei tu să devii și ce vor ceilalți de la tine. De asemenea, Marte în Leu vrea control, iar Pluton Vărsător vrea transformare și niciunul nu vrea să cedeze, astfel încât aveți răbdare, luați-le pe rând, dați cezarului ce al cezarului și lui Dumnezeu ce al lui Dumnezeu. Nu forțați schimbările, dar în schimb construiți-le conștient și poate că în ceea ce privește membrii familiei, poate a venit momentul să setați granițe și limite mai sănătoase, să vă revendicați spațiul personal, dar să faceți asta fără a afecta relațiile cu cei dragi. Dacă folosești conștient această energie a lui Marte în Leu, poți face pași importanți către maturitate emoțională, către vindecare la nivel de suflet și la nivel de relații cu familia și, de asemenea, și spre o carieră aliniată cu ceea ce vreți voi să deveniți cu adevărat. Acestea sunt, dragii mei, previziunile pentru dumneavoastră. Dacă doriți o sesiune mai aprofundată, ei bine, puteți să faceți aceasta programând o întâlnire cu mine. Nu uitați să-mi dați un like sau un share înainte de a pleca. Acestea fiind spuse, vă îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine data viitoare. Pentru cei cu soarele și ascendentul în Gemeni, pentru următoarele 2 luni până pe 17 iunie, Marte în Leu va tranzita casa voastră a treia. Este o casă a comunicării, a relației cu frații, cu vecinii, cu comunitățile voastre. De asemenea, este și o casă a călătoriilor, a cunoașterii. Așadar, în următoarele 2 luni aici
Marte vă va da energie să vă implicați în proiecte creative ce țin de scris, comunicare, de a urma cursuri sau de a preda cursuri. Aici veți avea undă verde să vă afirmați cu putere, cu tărie. Marte a fost în ultimele 4 luni în tranzit pe casa voastră a doua, în retrogradare. Aici au fost anumite chestiuni ce țin de planul material, care au trebuit regândite, reanalizate, au fost poate anumite criterii financiare pentru care nu ați putut să faceți călătoriile pe care le-ați fi dorit sau cursurile la care ați fi aspirat, așadar au fost niște blocaje de natură materială în ultimele 4 luni, dar pentru următoarele 2 luni aveți, cum spuneam, undă verde la tot ce ține de cursuri, citit, scris, călătorit. De asemenea, este posibil că veți dori să faceți anumite schimbări în relația cu frații, vecinii sau colegii de servici, deci persoane apropiate cu care comunicați des. De asemenea, aceste schimbări s-ar putea să implice și comunitatea voastră și grupurile de interes, asta pentru că avem un stelium în Berbec pe casa voastră a 11-a. De asemenea, Marte aici vine cu multă energie, dar vine și cu o anumită agresivitate, o energie tăioasă care va înlătura anumite persoane din anturajul dumneavoastră și poate chiar și relația cu frații ar putea să sufere anumite transformări poate nedorite. Aici v-aș recomanda să stați mai mult în observare, ascultare și să nu reacționați defensiv. Probabil că în următoarele 2 luni o să îți dorești să spui ce gândești fără filtre și s-ar putea să devii mai direct decât de obicei, dar aici este nevoie să ai un oarece control pe această energie puternică a cuvântului, pentru că s-ar putea să te trezești în anumite conflicte care nu îți sunt folositoare, plus că aici ești într-o anumită măsură invitat la o analiză mai profundă a ceea ce spui cu nonșalanță în următoarele 2 luni. De ce spun asta? Pentru că Marte este pe casa a treia și va dori să te facă mai vocal, mai comunicativ, să spui cu aplomb tot ceea ce gândești și la modul cât mai direct. Doar că Marte este în opoziție cu Pluto, aflat pe casa a noua, care este o casă a convingerilor și viziunilor tale de viață, care au nevoie să fie transformate, îmbunătățite și este posibil să intri în anumite conflicte de opinii cu cei din comunitatea ta care vin să îți oglindească anumite neadevăruri pe care poate le-ai cules din anturajele tale și care poate că nu-ți mai servesc și sunt perimate pentru tine. Acum Marte va vrea de la tine să vorbești, doar că Pluto îți cere să înțelegi profund ceea ce tu comunici. Aici ar fi ideal să nu te grăbești să tragi concluzii și să spui tot ceea ce gândești, pentru că nu tot ceea ce este sincer este și necesar să fie spus. Acum, în această perioadă, vei experimenta un conflict, un joc de interese între Marte, care te va face mai vocal și îți va da mai multă energie să te exprimi și între Pluto, pe casa noua, care este în opoziție cu acest Marte. Pluto în casa noua vrea să-ți transformi convingerile și să înțelegi în profunzime ceea ce tu comunici și probabil că această opoziție
va fi reflectată de anumite conflicte pe care le vei avea cu cei din anturajele tale și care nu sunt de acord întru totul cu ceea ce tu exprimi. Așadar, nevoia de transformare va fi oglindită de ceilalți care îți vor puncta care sunt acele adevăruri care ar mai trebui ajustate și readaptate pentru binele tău până la urmă. Și de asemenea, mai există un conflict între Marte, care își dorește să comunice, să fie într-o poziție solară, emisivă, și Soarele pe casa a 12-a, care ar vrea să se relaxeze, să se odihnească, să fie într-o oarecare introspecție și, în primul rând, să se asculte pe el înainte de a comunica și de a spune ceva celorlalți. Așadar, în următoarea perioadă, ți-ar fi util să te întrebi dacă ceea ce spui este ceea ce simți sau spui doar ca să controlezi și, de asemenea, să-ți chestionezi gândirea și concepțiile dacă sunt ale tale, autentice, sau dacă le-ai preluat de pe undeva fără să-ți dai seama și fără să le verifici. Așadar, te așteaptă în față o perioadă de maturizare mentală în care ți se cere să-ți antrenezi luciditatea și discernământul spiritual. Marte vrea de la tine să acționezi, să te afirmi, să comunici, dar Pluto zice nu până nu te transformi. Și Soarele în quadratură cu Marte spune înainte să vorbești, ascultă-te cu adevărat și în profunzime pe tine și exprimă-ți adevărul tău profund și autentic. În această perioadă care urmează, ți-aș recomanda ca în loc să reacționezi, poate să faci un exercițiu de scris, de journaling, în loc să vrei să demonstrezi, poate să îți acorzi timp să ai o conversație sinceră cu celălalt în care să pui întrebări și să afli care este și versiunea lui despre acea realitate. De asemenea, în conversații, în loc să forțezi nota și să te impui, ar fi bine să observi care este mesajul tău profund, de fapt, ce vrei să transmiți celorlalți și, de asemenea, ai putea în această perioadă să-ți canalizezi această energie multă, impulsivă, vulcanică a lui Marte în Leu, care, cum vedem, este condiționată. E bine, puteți să canalizați această energie într-un mod creativ către proiecte ce țin de scris, călătorit, interacțiunea constructivă și armonioasă cu diferite grupuri de interes, reîmprospătarea grupurilor de interes și de prieteni și de networking. Și în următoarele 2 luni, de ce nu, vă puteți aștepta la foarte multă acțiune, foarte multă mișcare, călătorii și, de ce nu, poate că și o mutare în care vă alegeți o vecinătate mai bună, în care vă duceți către un loc mai potrivit cu aspirațiile dumneavoastră. Așadar, dragii mei, acestea au fost atenționările pentru voi în perioada următoare. Dacă vă doriți mai multe detalii și o ghidare mai aprofundată, puteți să vă programați o sesiune privată cu mine pe site-ul meu, camarinaiovu.ro, sau la numărul de telefon, de WhatsApp, pe care îl veți găsi în descriere. Acestea fiind spuse, vă îmbrățișez cu drag și să ne vedem cu bine data viitoare. Nu uitați, înainte să plecați, să-mi dați și mie un like, un share și un subscribe. Pentru nativii cu soarele și ascendentul în rac, în următoarele 2 luni, din 18 aprilie până pe 17 iunie, Marte va tranzita casa voastră a doua. A fost în retrogradare pe casa întâi. Aici, poate că
la finalul anului trecut ați avut niște planuri de reabilitare financiară, ați vrut să luați niște decizii îndrăznețe, dar Marte a intrat în retrogradare și cumva s-a schimbat focusul dumneavoastră, astfel încât ultimele 4-5 luni ați fost mai emoțional, pentru că Marte a tranzitat casa întâi, care este o casă a identității sinelui. Aici a trebuit să mai lucrați la propria dumneavoastră personalitate, la clarificarea direcției în viață și cine sunteți voi în relație cu partenerul sau cu proprii copii, pentru că Marte este și guvernatorul casei copiilor la dumneavoastră. Și, practic, acum, într-un final, după ce ați luat niște decizii, ați făcut curățenie la nivel de intenții și ați obținut claritate în ceea ce privește personalitatea voastră și modul în care decideți să vă arătați lumii, e bine, acum a venit momentul cu Marte care a intrat pe casa a doua să luați niște decizii curajoase, înțelepte privind resursele, modul în care vă câștigați banii și de asemenea e nevoie să vă creșteți stima și valoarea de sine. Acum, în următoarele 2 luni, veți ști în sfârșit care este direcția voastră profesională, veți avea ocazia să vă afirmați, pentru că Marte este într-o relație de trigon cu Neptun în Berbec de pe casa a 10-a. Aici, la nivel de carieră, de profesie, se arată niște direcții, niște proiecte bune și clare, care sunt aliniate cu misiunea dumneavoastră personală. Așadar, Marte de pe casa stimei de sine și a valorii personale colaborează foarte bine cu Neptun de pe casa profesiei și în următoarele 2 luni va apărea o creștere în ambele direcții, și din punct de vedere financiar și din punct de vedere profesional și al imaginii publice. Veți realiza care este calea dumneavoastră cu adevărat din punct de vedere profesional, pentru ce ați venit aici, ce ați fost creat să faceți și vă veți da voie să și primiți, nu doar să investiți. Așadar, ce aveți de făcut în următoarea perioadă este să investiți în încrederea personală, în stima și valoarea de sine. Este nevoie să vă construiți un grad de stabilitate financiară mai mare din surse proprii, fără să vă mai bazați pe ceilalți. Și aici puteți să vă gândiți la diferite moduri de a economisi sau de a investi. În această perioadă, Marte primește o poziție de la Pluto pe casa a 8-a, care este o casă psihoemoțională a traumelor, dar în același timp este și o casă a banilor împărtășiți, a intimității cu partenerul. Aici, în următoarele 2 luni, s-ar putea să fie nevoie de o vindecare profundă a anumitor răni și traume pe care le aveți vis-a-vis de bani sau în legătură cu împărțirea resurselor cu partenerul. Aici va trebui să vă chestionați care sunt cu adevărat principiile voastre care vă guvernează în ceea ce privește banii și modul în care vă dați voie și voi să primiți din partea celorlalți și din partea Universului. Aici, cu Pluto pe casa 8-a, este posibil să apară niște tensiuni legate de bani în relația cu partenerul sau familia. E important să nu intri în jocuri de putere cu cine dă mai mult sau cine controlează ce sau cine e dator cui. E o perioadă în care pot ieși la suprafață pe această opoziție anumite frici legate de lipsă, abandon și
dependență de ceilalți, aveți grijă să nu vă măsurați valoarea prin câți bani aveți sau prin ce puteți oferi material. De asemenea, Marte este în quadratură și cu Soarele de pe casa a 11-a, casa prietenilor, a planurilor de viitor. Aici s-ar putea să simțiți presiunea grupului de a cotiza, de a fi așa cum erați înainte, de a-i susține pe ceilalți fără să aveți nevoi foarte mari, din nevoia, bineînțeles, de a fi acceptați. Aici poate că vei avea de ales între stabilitatea ta financiară și cheltuieli pe care le-ai face ca să fii acceptat în grupul de prieteni sau poate în a-ți ajuta necondiționat prietenii. E important poate să te separi de anumite persoane din anturajul tău, pentru că Marte, cum spuneam, aduce separare. Separare de ceea ce nu-ți mai folosește, de ceea ce nu este contributiv și poate că e nevoie să iei niște decizii vis-a-vis de grupul tău de prieteni, vis-a-vis de planurile tale pe termen lung, adică să te angajezi mai mult acolo și în această direcție a evoluției este nevoie să-ți dai voie să primești mai mult, să îți crești prețurile pentru serviciile personale, să te afirmi, să-ți demonstrezi valoarea, nu doar ție, ci și celorlalți, dar să ceri și prețul potrivit pentru aceasta. Așadar, cum să-ți investești mai bine energia în următoarele 2 luni? Ei bine, investește în încrederea ta personală, fii mândră, mândru de ceea ce ești, arată-ți talentele și cere prețul corect, ridică tariful dacă lucrezi pe cont propriu, cumpără ceva care să-ți crească încrederea, un curs, o piesă vestimentară și afirmă-ți nevoile financiare fără jenă, nu mai încerca să fii low maintenance ca să fii acceptată, pur și simplu dă-ți voie să primești și mai mult decât atât, dă-ți voie să ceri. Marte aici, pe casa banilor, vine să-ți aducă multă creativitate, atât în modul în care îți faci banii, cât și în modul în care te exprimi, cât și în modul în care te învață să ceri celorlalți ce ai nevoie. Așadar, dragii mei, a venit momentul să fiți recunoscuți și să fiți plătiți pentru ceea ce faceți bine. În primul rând, este nevoie să vă dați voie dumneavoastră înși vă să primiți abundența, să vă deschideți către un nivel mai înalt de abundență. Pentru asta trebuie să vă dați permisivitatea să fiți acolo și să începeți să vă alegeți contextele, anturajele, oamenii. De asemenea, este o perioadă fantastică pentru vindecare emoțională și vindecarea acelor patternuri disfuncționale care vă țineau mici. Așadar, iată că a venit momentul dumneavoastră de glorie în care să vă afirmați, în care să vă fie recunoscută puterea și valoarea personală. Vă doresc să vă bucurați din plin de acest tranzit al lui Marte și să vă dați voie să construiți abundență, bunăstare și stimă de sine mult crescută. Pentru o ghidare mai aprofundată, dacă vă doriți aceasta, sunteți bineveniți să vă programați o citire personalizată cu mine pe site-ul meu sau la numărul de telefon din descriere. Înainte să plecați, m-ar ajuta foarte mult să îmi dați un like, un share sau să-mi lăsați un comentariu dacă simțiți aceasta. Acestea fiind spuse, dragii mei, vă îmbrățișez și vă doresc o zi minunată în continuare. Pentru cei cu soarele și ascendentul în leu, ei bine, în următoarele 2 luni, până pe 17 iunie, Marte în leu va tranzita casa voastră întâi, deci casa personalității, a identității sinelui. Poate că
ați vrut anterior să luați niște decizii curajoase privind direcția vieții voastre, dar retrogradarea lui Marte pe casa a 12 a făcut ca în ultimele luni să intrați într-o fază mai profundă de introspecție, de retragere, în care poate ați accesat anumite mecanisme subconștiente, niște pattern-uri de autosabotare, poate că vi s-a permis să accesați informații din alte vieți care au legătură cu limitările actuale, deci înainte să vi se permită să luați direcții clare în viață și să mergeți curajos către schimbare, a trebuit să mergeți în interior și să faceți acolo anumite operațiuni de vindecare. Și iată că acum Marte a intrat de pe 18 aprilie pe casa întâi, deci practic aveți drumul și calea deschise către a lua decizii importante în ceea ce privește direcția vieții voastre și relațiile apropiate. Marte aici, pe o casă puternică unghiulară, va influența toate casele importante cu care face opoziție sau quadratură. Casele importante înseamnă casa relațiilor, casa 7 opus, unde avem și Pluto, și de asemenea casa profesiei, unde avem quadratura cu Soarele, mai ales, dar de ce nu și relația cu casa a patra, căminul și spațiul locativ sau relațiile cu familia. Dacă până acum ați avut câteva luni, 4-5 luni, să analizați ce doriți să faceți în viață și să vă redefiniți pe voi dintr-o perspectivă mai vindecată, ei bine, în următoarele 2 luni a venit momentul să luați foarfeca în mână și să tăiați sau să croiți noi direcții. Fiți atenți ce tăiați sau de ce vă separați, pentru că pot fi schimbări drastice și permanente. Adică dacă vreți să vă separați de partener, acum vă va reuși. Dar este important să fiți acolo cu toate părțile voastre sufletești în acea decizie, pentru că e foarte posibil ca lucrurile să nu mai fie reversibile. Practic, acum se trasează noile voastre direcții în care vă veți duce cu curaj, cu multă energie. De asta este foarte important să definiți sau să redefiniți ce înseamnă succesul în viață pentru dumneavoastră și trebuie să știți că vă este permis să mergeți către acolo cu toate motoarele pornite. Aici, Marte pe casa întâi îți dă curaj, îți dă carismă, dorință de afirmare, o să ai nevoia de a te face văzut, dar și lumea o să te vadă. De asemenea, e important să știi că Marte vine și cu o energie agresivă și poate să creeze anumite conflicte în relațiile cu ceilalți, unde poți deveni dominator sau impulsiv în exprimare. Ai grijă să înveți să controlezi, să modulezi această energie pentru a nu afecta dinamica relațiilor armonioase cu ceilalți. Ți se permite să faci un rebranding, să-ți schimbi lucruri, să afirmi cu claritate cine ești tu cu adevărat în această perioadă de 2 luni și Marte pe casa întâi îți dă voie să devii cine ești tu cu adevărat și să lucrezi la asta, dar să-ți fie și ție clar și să te afirmi cu eleganță, cu autenticitate, fără să îi umbrești pe ceilalți și fără să îi diminuezi pe ei. Acum, această energie puternică și explozivă a lui Marte
se va lovi de niște limitări și acestea ar fi soarele de pe casa a 10-a, de pe casa serviciului. Aici s-ar putea să intri cumva în conflict vis-a-vis de uh, ceea ce cere cariera de la tine și ceea ce ești tu dispus să dai. Poate că aici intri în conflict de putere cu șeful sau cu orice altă autoritate pentru tine și um, poate că e necesar să redefinești mai bine sectorul profesional, ce vrei tu să se petreacă acolo, pentru că undeva în luna iunie există o quadratură între Marte și Uranus, care s-ar putea să aducă niște modificări importante pe acest aspect al carierei. Uranus e în conjuncție cu Algol, care e o stea care aduce, pe de altă parte, bogăție, abundență, dar poate să și decapiteze. Deci, e important să aveți grijă pe partea asta ce ține de afirmare profesională și relația cu autoritățile. Această quadratură uraniană poate să vină cu abundență, dar poate să vină și cu părăsirea jobului actual sau reajustarea business-ului dacă sunteți antreprenor. Dar trebuie să știți că această ajustare sau realiniere a planului profesional cu noua voastră identitate se face în armonie cu noile principii ale voastre și cu ceea ce vă doriți cu adevărat să faceți în viață. Marte este un trigon cu Neptun pe casa a noua. Aici, Neptun în berbec pe casa a noua, aici, practic, vi se cere să luați niște decizii aliniate cu noi principii, noi valori pe care vreți să le implementați în viața dumneavoastră. Deci, chiar și dacă se petrece o pierdere a serviciului, aceasta va fi că pentru binele dumneavoastră cel mai înalt. Învățați să vă poziționați mai constructiv vis-a-vis de un sistem filozofic, vis-a-vis de religie, vis-a-vis de anumiți ghizi sau profesori pe care i-ați avut până acum și undeva sunteți inspirați să luați la nivel de suflet decizii care să fie în avantajul dumneavoastră, chiar dacă pe moment pot să fie dureroase. Apoi avem o quadratură a lui Marte cu Pluto pe casa a 7-a, a relațiilor importante și aici s-ar putea, cum spuneam, să apară niște lupte de putere cu partenerul, cu prietenii, cu cei apropiați. Din partea prietenilor, totuși, veți primi suport și susținere în această perioadă, pentru că Jupiter este pe casa a 11-a. Dar și acolo pot să fie anumite dinamici în dezechilibru dacă nu sunteți atenți la modul de comunicare, pentru că vă spuneam că o să deveniți mai impulsiv în comunicare și poate cu o anumită tendință de control. Iar în ceea ce privește relațiile importante, ai în vedere și punctul de vedere al celuilalt. De asemenea, învață să conduci fără să domini, oricum ai o carismă naturală care te ajută să te impui și nu ai nevoie de forță. E important să faci pace cu nevoia de control și să lași partenerul să aibă și el puterea lui și un cuvânt de spus în relația voastră. Folosește-ți energia pentru a crea și nu pentru a reacționa sau pentru a pune oamenii la punct. Fă ceva care să exprime focul tău și creativitatea ta și specificul tău sufletesc, autentic. Nu reacționa la provocările disarmonioase pe care universul poate să ți le aducă pe tavă
Și foarte important este să decizi cine ești tu în fața lumii, nu cine vrea lumea să fii. Acestea sunt, dragii mei, informațiile pentru voi, Soarele și Ascendentul în Leu. Vă doresc un tranzit marțian cât mai spectaculos, cât mai glorios, care să vă ajute să vă pună puterea în valoare. Dacă vă doriți o ghidare mai aprofundată, puteți să vă programați o sesiune privată cu mine, fie pe site-ul meu camalinaiov.ro, fie pe WhatsApp la numărul de telefon pe care îl veți găsi în descriere. Cu bucurie v-aș ajuta să vă redefiniți poate pe aici, pe acolo personalitatea și să luați deciziile importante de care poate vă îndoiți în această perioadă. Dacă ai găsit această informație valoroasă, te rog să îmi dai un like, să împărtășești acest video poate cu un prieten care ar avea nevoie de această informație și de asemenea să te abonezi la canalul meu de YouTube. Acestea fiind spuse, rămâi cu bine și să ne revedem curând. Pentru cei cu soarele și ascendentul în Fecioară, ei bine, în următoarele 2 luni, până pe 17 iunie, Marte în Leu va tranzita casa voastră a 12-a. Este o poziție delicată pentru că casa a 12-a este o casă interioară ascunsă a subconștientului. Este o casă în care poate găsim dușmanii ascunși sau patternurile de autosabotare. De multe ori noi suntem cel mai mare dușman ascuns al nostru prin poate modul în care ne complicăm viața fără să ne dăm seama și prin adicțiile și dependențele pe care nesănătoase pe care noi le avem. Ei bine, aici această energie intensă, explozivă a lui Marte vine să încheie anumite cicluri nesănătoase în care v-ați tot învârtit până acum. Marte pe casa a 12-a convertește acest foc în subtil, în interior, vine cu nevoia de purificare și alchimizare a subconștientului, vă va da nevoia de retragere, de solitudine, posibil chiar să vă afecteze somnul și capacitatea de a vă regenera. Aici poate că e nevoie chiar să vă dați timp și spațiu pentru a produce aceste procese de alchimizare internă. Așadar, vă veți simți poate mai lipsit de energie în plan fizic, dar foarte activ și introspectiv din punct de vedere spiritual, interior. Ar fi bine să vă dați voie să vă oferiți acest spațiu de vindecare și introspecție și regenerare și să susțineți chiar nevoia de regenerare a corpului prin anumite rutini mai sănătoase. Ei bine, această regenerare este posibil să fie cumva fragmentată de tensiunea lui Marte cu Pluto, cu care sunt în opoziție. Pluto este pe casa a 6-a a serviciului, a rutinelor zilnice, a îndatoririlor pe care le aveți la servici și este posibil ca aceste îndatoriri pe care credeți că le aveți din nevoia de a aduce performanță în plan profesional, ei bine, aceste rutini pe care le aveți perfecționiste să vă împiedice să vă odihniți, să vă luați acest spațiu și timp de care chiar aveți nevoie. Aici, dacă nu veți reuși să vă dați în mod conștient acest timp de relaxare, recuperare, regenerare, să știți că este posibil să apară niște somatizări din partea lui Pluto care ne obligă
într-un anumit fel cu forța, să ne luăm acest timp de recuperare, chiar prin producerea unor probleme de sănătate. Aici va fi, deci, conflictul interior între propria sănătate și îndatoririle la servici pe care va trebui să le gestionați. De asemenea, Marte va fi în quadratură cu Soarele de pe casa nouă, care este casa credințelor vechi. În același timp este și o casă a studiului, a statutului, a viziunii de viață. Aici conflictul va fi de natură interioară, în ce mai cred cu adevărat. Probabil că veți simți o tensiune între ceea ce știi că e logic și programele pe care ai funcționat până acum și ceea ce simți profund în interiorul tău că este cu adevărat real și deci, practic, este o luptă între vechile credințe, programe, principii și noua ta ființă, personalitate, care are nevoie să se renască, să se regenereze, să se vindece. Nu este nevoie să îți dai niște răspunsuri imediate aici, ci pur și simplu să stai în observație și în introspecție. Ai nevoie de această izolare creativă care ar fi bine să nu o interpretați ca fiind lene, ci pur și simplu reîncărcare spirituală, luați-o la modul acesta. Deci, cum poți să folosești în favoarea ta acest tranzit, care este delicat? Ei bine, fă detox emoțional, meditează, fă journaling, izolează-te de zgomotul vieții urbane. De asemenea, fii atentă la vise, că e posibil să primești anumite inițieri sau mesaje cu importanță, cu semnificație pentru tine. De asemenea, învață să stai, să te regenerezi, fără să vrei să repari, să rezolvi ceva imediat. Pur și simplu, dă-ți voie să fii tu cu tine într-un spațiu de relaxare și regenerare, pentru că acest Marte lucrează în interiorul tău, este un ferment activ, chiar dacă nu înțelegi ce se petrece, doar dă-i timp și spațiu în solitudine. Acest tranzit vrea de la tine să îți schimbi anumite rutini, să faci așa o analiză a stilului tău de viață, alimentație, somn, stres, responsabilități, să înveți să refuzi anumite task-uri care îți consumă energia și nu sunt obligatorii să le faci tu, să înveți să stabilești granițe și limite mai sănătoase între viața personală și viața profesională. De asemenea, foarte important să înlocuiești controlul rigid, perfecționist, cu o disciplină conștientă și axată pe noua viață pe care tu vrei să o creezi de acum înainte. Acestea au fost, dragii mei, nativi cu soarele sau ascendentul în Fecioară. Sper ca acest tranzit să fie cât se poate de vindecător pentru voi, să vă ofere timp și spațiu de introspecție creativă, de vindecare. De asemenea, este un timp în care poți să renunți la niște adicții cu care te-ai luptat până acum. Este o perioadă în care ai energie să faci aceste schimbări la nivel spiritual și să te redefinești din acest punct de vedere. Poate că vei simți care sunt darurile tale spirituale, vei putea să simți mai profund conexiunea cu Divinul. Deci este o perioadă de grație, chiar dacă pare tulbure și confuză pentru voi. Deci vă doresc să folosiți din plin această energie creatoare de noi direcții spirituale
și să ieșiți renăscut de partea cealaltă în următoarele 2 luni. Dacă consider că această informație ți-a fost de folos, m-ar ajuta tare mult să-mi dai un like, să împărtășești cu prietenii această filmare și de asemenea să te abonezi la canalul meu de YouTube astfel încât să rămânem în contact. Dacă crezi că te-ar ajuta în această perioadă pe care o ai de tranzitat, un ajutor mai personalizat din partea mea, poți să îți programezi o citire personalizată în care să ne uităm la programul vieții tale sau să analizăm harta natală sau putem să ne uităm în tranzitele tale sau revoluția solară. Deci, pentru orice nevoie de clarificare, sunt alături de tine. Poți să mă contactezi fie pe platforma mea camalinaiov.ro, fie la numărul de telefon afișat în descriere. Poți să-mi scrii pe WhatsApp și voi răspunde când îmi va fi posibil. Acestea fiind spuse, te îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine. Pentru cei cu soarele și ascendentul în balanță, ei bine, până pe 17 iunie, Marte în Leu va tranzita casa voastră a 11-a. Este o casă unde se simte bine, o casă dinamică, o casă care ne conectează cu prietenii, cu grupurile de networking, dar la modul profund și cu visele, speranțele și planurile noastre pe termen lung. Aici, Marte cu energia lui separatoare va veni să trieze planurile noastre pe care le-am avut până acum, va face o reorganizare, o reprioritizare în aceeași ordine de idei, posibil ca anumite persoane din anturajul nostru să fie eliminate pentru că nu sunt neapărat constructive sau contributive pentru noi. E bine, ne-am dorit să facem aceste schimbări, aceste modificări în care să ne ducem în direcția viselor noastre. Poate că de anul trecut, din octombrie-noiembrie, când Marte a mai intrat aici pe Leu, dar apoi Marte a retrogradat pe casa a 10-a, unde noi am avut anumite fricțiuni la serviciu, în relație cu jobul, cu autoritățile, cu șefii. Nu ne-a fost foarte clar dacă aceasta este direcția cea mai bună pentru noi. Ei bine, acum Marte în Leu activează casa 11-a, care este și o casă financiară, o casă a banilor profesiei și aici suntem susținuți să ne ducem către ceea ce ne dorim cu adevărat, să setăm o intenție clară de viitor pentru care să ne planificăm viața riguros, să ne focalizăm pe acea direcție și să o ducem la final, la o manifestare și o concretizare în planul fizic, dar pentru aceasta trebuie să te decizi să te focalizezi pe un singur lucru și să mergi în acea direcție, chiar dacă ți-e frică. Ți-e frică pentru că Marte este în quadratură cu Soarele de pe casa a 8-a și acesta s-ar putea să scoată la iveală diferite frici. Sunt frici legate de control, de vulnerabilitate, de atașamente profunde, sunt poate anumite traume sau nesiguranțe care ne împiedică să ne ducem cu adevărat către visul nostru, dar aici e important să avem răbdare cu noi și să îl lăsăm pe Marte să-și facă numărul, pentru că el este puternic acolo, este mai puternic decât soarele nostru pe casa a 8-a. Și, practic, suntem acum invitați să vindecăm acele nesiguranțe, acele mecanisme disfuncționale care ne-au făcut să rămânem mici. Este momentul să acționăm cu putere, forță și libertate către ceea ce ne dorim cu adevărat. De asemenea, Martele va fi în opoziție și cu Pluto de pe casa a 5-a, care poate să aducă un conflict între
ceea ce vreau eu pentru mine și ceea ce vrea grupul din care fac parte pentru mine. Aici va trebui să accepti că uneori trebuie să te separi de un grup ca să-ți păstrezi identitatea și să renunți poate la nevoia puternică de validare socială ca să fii văzut de un grup, de un colectiv. E momentul să ieși în față, să-ți faci auzită ideea, să conduci, să inspiri. De asemenea, această opoziție cu Pluto de pe casa a cincea poate să vină cu tendința inconștientă de a controla direcția unui grup sau a unui proiect. Îți recomand să lași loc și pentru colaborare și să lași inspirația să conducă, nu neapărat autoritatea ta, să lași puțin frâiele controlului și să reevaluezi cine este cu adevărat și profund aliatul tău și cine nu mai are ce să caute în viața ta. Acum, Marte în Leu îți spune să strălucești, să te manifesti în direcția viselor tale, aspirațiilor tale. Acum, Pluto te provoacă să alegi din ce poziție o faci, din poziție de putere sau de frică. Cum poți să colaborezi mai bine cu energia lui Pluto? Să fii atent să fii atent la ce mecanisme de control scoate la suprafață, ale tale sau ale altora, la tensiuni între ego, nevoia de o anumită imagine și nevoia voastră sufletească profundă, aici poate să fie o tensiune. Dar Pluto aici poate să vină cu energia Phoenixului, aceea de a renaște din propria cenușă. Așadar, ce avem de făcut în mod constructiv în această perioadă cu această energie marțiană care este condiționată? Ei bine, să ne recunoaștem fricile și umbra, dar fără judecată. Poate că soarele pe casa 8 ne ajută să ne ducem mai mult în auto-observare. De asemenea, să transformăm lupta de putere în eliberare de atașamente și asta ar fi foarte constructiv. Iar în relații cu ceilalți ar fi bine să te orientezi către dialog și nu neapărat către confruntare, chiar dacă ceilalți ți se pare că te provoacă sau te fac să te simți într-un anumit fel. Ei bine, este important să îți manifesti vulnerabilitatea și rana, dar fără a intra în luptă. Astfel îți păstrezi prietenii și aliații. Bine, deci este o perioadă în care, cum spuneam, puteți renaște din punct de vedere emoțional, din punct de vedere al imaginii, în care vă puteți afirma și merge direct către visele voastre cele mai înalte. Sunteți susținuți în această direcție de steliumul de pe casa 7, deci pot apărea acum în această perioadă alte parteneriate. Așadar, lasă să moară acea veche versiune din tine și să renască una mai liberă, mai creativă, mai autentică. Acestea au fost, dragii mei, informațiile pentru voi. Sper că ați găsit utilă această înregistrare. Înainte să plecați, m-ar ajuta tare mult să-mi dați un like, să împărtășiți cu prietenii acest video, mai ales dacă vi s-a părut util și, de asemenea, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube pentru a rămâne în legătură. De asemenea, dacă vă doriți o ghidare mai aprofundată, puteți să vă programați o citire personalizată în care să discutăm despre planurile dumneavoastră pe termen lung și cum ar fi mai bine să acționați. Acestea fiind spuse, vă doresc o zi minunată în continuare și să ne auzim cu bine. Pentru cei cu soarele și ascendentul în Scorpion, în următoarele 2 luni, până pe 17 iunie, Marte va tranzita casa voastră a 10-a. Este o casă a carierei, a direcției în viață și, de asemenea,
a imaginii publice. Aici vei dori să te afirmi, să strălucești, să fii contributiv, vei dori să fii recunoscut. Această nevoie de afirmare vine după câteva luni de retrogradare a lui Marte pe casa a noua, în care ați avut temă de meditație vis-a-vis de ce vă doriți cu adevărat să faceți în această lume, ce ar împlini sufletul vostru. Deci, practic, au fost niște luni în care Marte a fost într-o poziție de vulnerabilitate, cumva pasiv-agresiv, dar v-a obligat să vă reevaluați valorile și principiile, după care veți dori să vă afirmați acum, în următoarele 2 luni, despre care vorbim în continuare. Bun, deci avem această dorință de afirmare care de multe ori va deschide un nou drum profesional sau un nou proiect. Poate că acum, în final, vă stabilizați și vă hotărâți care ar putea fi în continuare proiectul sau activitatea care v-ar împlini sufletul și care ar fi la înălțimea aspirațiilor dumneavoastră. Deci veți avea mult mai multă energie decât până acum să vă afirmați, să ieșiți în față, doar că acest Marte va primi o poziție cu Pluto din casa a patra, casa familiei a trecutului, și acest lucru cum ar putea să se manifeste? Ei bine, poate că te simți inspirat să te afirmi, dar ai o teamă inconștientă de eșec sau de respingere. De asemenea, poate că familia sau trecutul emoțional îți provoacă anumite nesiguranțe când încerci să te afirmi sau să urci profesional. De asemenea, pot apărea niște conflicte subterane de vinovăție sau de presiune din partea familiei, în condițiile în care, să zicem că vă dedicați prea mult muncii, petreceți prea multe ore la servici, sau poate că vreți această afirmare dintr-o rană subconștientă sau pentru a dovedi familiei ceva. Deci, aici, în această situație, poate că e o avertizare în care nu trebuie să fiți în supracontrol, pentru că vă puteți sabota stabilitatea emoțională și este nevoie să lucrezi cu această energie a lui Pluto în opoziție cu Marte, ca să se poată elibera și manifesta armonios această energie. Și, practic, ce am avea de făcut este să fim într-o atitudine introspectivă față de trecut, în care să vedem ce credințe despre succes și siguranță am moștenit din familie sau ce condiționări vechi despre succes avem, și aici este nevoie să ne dăm voie să eliberăm acele vechi credințe și să ne întrebăm ce altceva este posibil pentru noi în afară de ce s-a petrecut până acum. De asemenea, Pluto pe casa a patra vrea transformare, dar în același timp vrea și siguranță și poate că apare o tensiune cu cineva apropiat, cu părinții sau o persoană cu care locuiești. Aici va trebui să înveți să modifici această dinamică. Nu e neapărat nevoie să rupi legături, ci pur și simplu să renunți la tiparul vechi de relaționare și ai nevoie să gestionezi eventualele conflicte care vor apărea în această perioadă cu vulnerabilitate și nu cu forță. Și ce aș mai putea să vă spun este că
Pluto vindecă ceea ce e spus pe față, nu ceea ce este controlat în tăcere. Deci dacă până acum, în ultimele 4 luni, Marte în RAC a fost într-o poziție pasivă-agresivă, acum, în următoarele 2 luni, veți avea energia, curajul și aplombul să spuneți ceea ce simțiți și ceea ce gândiți, doar că e nevoie să aduceți un plus de diplomație în această sinceritate. De asemenea, Marte va primi o quadratură și de la Soarele de pe casa a 7-a. Acest lucru s-ar putea să creeze anumite fricțiuni în relațiile importante. Deci, noi ne vom simți împărțiți între relațiile importante, semnificative, parteneriate, între anumite nevoi ale noastre de stabilitate, siguranță și între servici care va cere foarte mult de la noi pentru că avem această nevoie de a ne afirma. Și aici rezolvarea ar putea fi un plus de egocentrism, adică în această condiție în care sunteți împărțiți în atât de multe direcții și resursele voastre sunt limitate, nu ar strica să fiți focalizați mai mult pe propria persoană și să decideți viitorul și să decideți acțiunile voastre în conformitate cu ce vă aduce vouă cel mai mare câștig, ce este cel mai benefic pentru voi. Acum, poate că veți resimți cu acest soare în casa 7-a, care quadratează Martele de pe casa 10-a, o tendință de a vă impune voința în relații. Dar aici e important să existe totuși negociere. De asemenea, poate apărea o competitivitate inconștientă în relațiile voastre semnificative, rivalitate, risc de gelozie, poate pasiune sexuală care poate escalada în certuri. Aici poate exista și un conflict în care Marte te trage să acționezi singur, iar Soarele spune să integrezi și partenerul. Va putea fi un conflict între libertate și loialitate. Acum, în această perioadă de 2 luni, veți vedea că dacă ați suprimat anumite dorințe, frustrări și nemulțumiri în relație cu cei apropiați, această quadratură le va scoate la lumină. Este pentru voi o șansă să începeți să spuneți adevărul, dar cu maturitate și nu din impuls. Cum să folosim constructiv această quadratură? Ei bine, este important să spui ce simți, dar fără să ataci, să te exprimi din vulnerabilitate și nu din ego. De asemenea, pentru tine, această quadratură este o ocazie excelentă să înveți cum să îți exprimi voința, fără să-l anulezi sau să-l excluzi pe celălalt. De asemenea, dacă sesizezi că apare o tendință de competitivitate, ai putea să te gândești cum este loc, cum creezi loc și spațiu pentru ca ambii parteneri să câștige. Și altfel, poate că e nevoie să schimbi dinamica din relațiile tale. Acest tranzit al lui Marte în Leu poate fi o ocazie de meditație la dinamica din relațiile pe care le-ai avut. Poate să existe o confruntare în relațiile tale apropiate, în care până acum te-ai manifestat codependent și cumva pasiv și acum va trebui să decizi pentru tine ce este mai important, să te prioritizezi și poate că unele din aceste relații au nevoie de o resetare sau altele de o încheiere. Va trebui să decizi ce faci cu energia ta, încotro o investești și Marte îți va spune că e momentul să o investești pentru afirmare, pentru
ați consolida autoritatea și poziția profesională de putere, dă-i voie să facă acest lucru pentru tine și urmărește să lucrezi cu vulnerabilitatea și cu rănile care te împiedică să îți dai voie să ai succes. În același timp, începe să-ți prelucrezi, să-ți rafinezi relația cu cei apropiați, astfel încât să rămână cei contributivi, dar să gestionezi această relație din vulnerabilitate și cu o tendință spre negociere, dar în care îți exprimi și nevoile tale. Lasă-i și pe ceilalți să îți contribuie, lasă-i și pe ceilalți să te ajute, solicită-le ajutorul dacă până acum te-ai obișnuit să fii tu cel care îi susține, care investește în relația cu ei. Cum spuneam, dă-ți voie să creezi o altă dinamică mai sănătoasă în relațiile tale și practic asta este invitația acestui tranzit. Deci această călătorie a lui Marte în Leu pe casa voastră a 10-a, pe cel mai înalt sector al hărții natale, va prilejui pentru voi reconstrucția unei puteri interioare care se poate afirma și exterior și vă va obliga să vă repoziționați și vis-a-vis de relațiile voastre importante și în relație cu rănile și vulnerabilitățile nevindecate din trecut. Deci este atât o lucrare psihoemoțională pentru voi, cât și un tur de forță afară în social. Acestea au fost, dragii mei, informațiile pentru voi. Sper că le-ați găsit folositoare și să vă ajute să vă reorganizați mai bine resursele în următoarele 2 luni. Dacă ai considerat acest video folositor pentru tine, m-ar ajuta mult să-mi dai un like, să împărtășești această informație cu prietenii tăi și de ce nu să te abonezi la canalul meu de YouTube pentru a rămâne în contact pe data viitoare când mai postez asemenea materiale. De asemenea, dacă îți dorești o ghidare mai aprofundată în care să abordăm teme ce țin de afirmarea ta profesională sau poate de rănile pe care le ai de vindecat din trecut și care ar avea nevoie de o anumită procesare și conștiință și prezență din partea ta, ei bine, poți să-ți programezi o sesiune privată cu mine. M-ar bucura mult să te ajut să te împuternicești și să pășești cu siguranță pe drumul succesului tău. Acestea fiind spuse, dragii mei, vă doresc un tranzit marțian glorios și spectaculos și să ne revedem cu bine data viitoare. Pentru cei cu soarele și ascendentul în Săgetător, în următoarele 2 luni și jumătate, Marte în Leu va tranzita casa voastră a 9-a. Este o casă a cunoașterii, a călătoriilor, a relației cu ghizii, cu adevărurile voastre spirituale. Ei bine, aici, în următoarele 9 luni, Marte în Leu vă invită să vă definiți noua filozofie de viață, să meditați la care este scopul și misiunea voastră în continuare. Marte, în ultimile 4 luni, deci din 6 decembrie până în aprilie, a fost pe casa 8-a, o casă karmică și grea, în care ați avut de gestionat și de vindecat anumite traume psihoemoționale din copilărie, ați avut de conștientizat dependența față de anumite persoane sau adicții și de lucrat cu ele. De asemenea, probabil că ați avut și anumite provocări financiare în care a trebuit să decideți soarta unor
investiții, unor cheltuieli, poate că a trebuit să faceți un plan de pensie sau de investit. Deci, practic, în ultimele 4-5 luni, Marte pe casa 8 a făcut o muncă subterană cu voi, în care a trebuit să vă reorganizați din punct de vedere emoțional și la nivel subconștient să sesizați anumite pattern-uri care vă blochează, iar acum Marte trece pe casa nouă, este un drum spiritual, dar și exterior. Casa nouă este și o casă a statutului, deci practic acum în următoarele 2 luni, în funcție de modul în care voi vă repoziționați din punct de vedere mental și spiritual, voi vă puteți crește statutul social. Vor fi 2 luni de purificare mentală și spirituală, în care va trebui să eliminați toate gândirile limitatoare care nu vă reprezintă și să lăsați doar ce vă folosește în următoarea perioadă în viața voastră. Această energie puternică și explozivă a lui Marte în Leu pe casa cunoașterii vine să disloce, mai ales în colaborare cu Pluto, care este opus pe casa a noua, anumite gândiri învechite, limitatoare, ale mentalului colectiv pe care le-ați adoptat, poate din copilărie sau poate undeva mai târziu pe parcursul vieții voastre. Deci va fi o luptă între Marte pe casa nouă, care vrea idei noi, inovatoare, vă conectează cu adevărata voastră cale, adevăratul vostru ideal interior, dar are de luptat cu limitările și fricile, fie colective, fie ale voastre din trecut. Și aici, pe această opoziție, este posibil să vă treziți antrenat în anumite dispute și polemici în care veți fi tentat să vă exprimați adevărul vostru personal, uneori tăios sau destructiv. Aici ideea este să fii direct, dar să dozezi adevărul și să-l modulezi, fiind atent la persoana cu care interacționezi. De asemenea, poate că va exista o tensiune și între nevoia ta de libertate cu Marte pe casa nouă și soarele de pe casa 6, care vine cu anumite limitări din partea jobului, a serviciului, a rutinelor voastre zilnice. Lucrurile se pare că nu se mișcă cu aceeași rapiditate cu care mintea voastră și spiritul vostru aleargă. S-ar putea să vă simțiți frânați, blocați de servici, de anumite îndatoriri pe care le aveți acolo sau anumite așteptări pe care colegii de serviciu le au de la voi. Posibil chiar să intrați în anumite dispute sau lupte de putere cu colegii voștri de la servici, cu soarele pe casa 6 în quadratură cu Martele vostru de pe casa a noua. Cum să gestionezi această quadratură dintre Marte și Soarele de pe casa 6, care vine cu restricții legate de organizare sau cu, cum spuneam, așteptări foarte mari din partea colegilor de servici sau a mediului de lucru. Ei bine, e nevoie să conștientizați aceste frustrări legate de muncă și să urmăriți să nu vă solicitați foarte mult, pentru că posibil cu soarele aici să aveți anumite somatizări, deci important să nu vă duceți în supraefort în această perioadă. Marte vă vrea în cu tot o altă parte, dar asta nu înseamnă că trebuie să vă neglijați îndatoririle de servici, ci pur și simplu să găsiți soluții creative.
Este nevoie să păstrezi un echilibru între performanța ta la servici și ceea ce tu îți dorești cu adevărat și ce realizezi acum că este idealul tău și va trebui să faci din rutină un instrument, nu o pedeapsă, să-ți faci un program care să susțină proiectele tale și nu care să le saboteze. Va trebui să te organizezi astfel încât să faci câte ceva zilnic, observabil, măsurabil, care să te ducă mai aproape de ceea ce tu îți dorești, dar asta nu înseamnă că îți neglijezi îndatoririle la serviciu. Aici va trebui să te reorganizezi din punct de vedere mental, pentru că provocarea acestui tranzit va fi să faci o triere între toate filozofiile și ideologiile de viață pe care le-ai acumulat până acum și va trebui să decizi care dintre ele vor rămâne să te reprezinte și ulterior va trebui să integrezi la modul practic aceste principii, deci nu doar să rămână niște sloganuri frumoase în mintea ta, deci va trebui să îți integrezi această cunoaștere superioară, să ai acea pasiune și acel foc care să producă schimbări în viața ta și Marte în leu vine și îți oferă acest boost de energie care să producă schimbările necesare în viața ta, astfel încât să devii un model atât pentru tine cât și pentru ceilalți. Și, practic, scopul acestui tranzit nu este să demonstrezi ceea ce știi, ci să devii ceea ce știi, să integrezi și să aplici și tu, cum spuneam, să devii propriul tău model, atât pentru tine cât și pentru comunitatea ta. În această perioadă poți să te afirmi la nivel spiritual, la nivel mental, ca și ghid, ca și mentor, poți să îți deschizi un canal de YouTube, poți să începi un vlog sau să ții niște cursuri. Provocarea lui Marte aici pe Casa Noua este să te organizezi din punct de vedere mental, să fii cât mai eficient. Opoziția cu Pluto e posibil să creeze un haos între ceea ce este, ceea ce știi și ceea ce vrei să creezi în viața ta, posibil să sesizați anumite gânduri din trecut care vă blochează din vechea voastră realitate și să vă dați voie să le procesați cu blândețe. Este nevoie de răbdare și autoobservare pentru că aceste patternuri vechi care se activează în momente de miză să poată fi ușor, ușor eliberate. Pluto aici vrea pur și simplu să-ți vezi tiparele mentale adânci și aici te-ar putea ajuta foarte mult meditația ghidată, tehnica jurnalului, psihoterapia. De asemenea, poate că în următoarele 2 luni îți vei programa și anumite călătorii inițiatice undeva în afara țării, poate la niște cursuri mai speciale pe care fie că vrei să le ții, fie că vrei să le primești de la alții. Spre finalul acestui tranzit, undeva în iunie, Marte va face o quadratură cu Uran și este foarte posibil să trebuiască să luați o decizie în ceea ce privește jobul și cariera voastră, dar deocamdată e nevoie să stați mai mult în introspecție, în meditație, să vă reconfigurați din punct de vedere mental și spiritual pentru ceea ce va urma mai târziu, când Marte se va deplasa în casa 10 și va face modificări clare în domeniul carierei, dar până atunci este nevoie să învățați să vă respectați rutinele, să aveți răbdare și să produceți acea muncă de vindecare a minții și a trupului cu soarele de pe casa 6 care vă susține și el în această direcție.
Deci, pentru voi, tranzitul acesta al lui Marte în Leu este unul vindecător la nivel mental, spiritual, dar și fizic. Este nevoie să vă antrenați atât răbdarea de a vă îndeplini task-urile zilnice și de a urma o rutină pe care puteți să o modificați în favoarea voastră și să vă ducă mai aproape de idealurile voastre, dar în același timp este și o muncă de a identifica care este calea, scopul și misiunea voastră aici, în această viață, în continuare. Acestea sunt informațiile referitoare la tranzitul lui Marte în Leu pe casa a noua pentru voi, dragii mei săgetători. Sper că veți avea un tranzit spectaculos din punct de vedere al regăsirii spirituale. Dacă vă doriți o ghidare mai aprofundată, puteți să vă programați o sesiune privată cu mine, fie pe site-ul meu, camarinaiovu.ro sau la numărul de telefon de pe WhatsApp pe care îl veți găsi în descriere. Cu mare drag vă pot ajuta să înțelegeți mai bine programul vieții voastre, analizând harta natală sau poate să programăm împreună un an viitor mai bun, analizând și stabilind o revoluție solară care să vă avantajeze. Pentru oricare din provocările voastre spirituale, relaționale sau profesionale, vă stau la dispoziție pentru a lucra împreună și a găsi calea cea mai bună de urmat pentru voi. Acestea fiind spuse, vă doresc o zi minunată în continuare și să ne revedem cu bine cât mai curând. Pentru nativii cu soarele și ascendentul în Capricorn, în următoarele 2 luni, până pe 17 iunie, Marte în Leu va tranzita casa voastră a 8-a. Este o casă karmică care invită la transformare, o transformare profundă, intensă, simțită până la oase. Aici nu mai este vorba de ce faci în exterior, ci de transformarea interioară. Deci aici se pune focusul în următoarele 2 luni. Da, Marte este exploziv în Leu, are multă energie, dar în cazul vostru această energie va fi interiorizată pentru a face o transformare profundă a voastră și pentru a renaște, cum s-ar spune, din propriile frici și propriile limitări. Deci aici creativitatea Martelui în Leu vrea să vă invite să vă reinventați dintr-o nouă realitate, o realitate rafinată de opoziția cu Pluto și de quadratura cu Soarele pe casa a 5-a, Pluto e în casa a 2-a și vine cu conflicte și tensiuni legate de bani, valori și atașamente materiale, iar quadratura cu Soarele din casa a 5-a vine cu conflicte legate de autenticitate versus control, de creativitate, de bucuria de a trăi. Aici va trebui să învățați, să vă dați voie să vă exprimați mai autentic, să vă bucurați de viață și nu doar de controlul pe care poate Marte aici în casa 8-a l-ar dori să-l exercitați. De asemenea, va trebui să vă detașați conform necesităților date de Pluto, de nu știu, poate anumite surse financiare care nu vă aduc împlinire, poate să faceți anumite investiții care v-ar lăsa poate fără cash flow. Deci vor fi anumite decizii importante legate de bani pe care le veți lua în următoarele 2 luni, de investiții, de resursele comune pe care le gestionați împreună cu partenerul și, de ce nu, vor fi decizii pe care le luați în direcția vindecării propriilor umbre. Aici va trebui să îți dai voie să lucrezi profund cu propriile emoții
adânci, cu poate anumite traume legate de atașamente, de bani, de valoarea și stima de sine. Aici va trebui să înveți să le accepti, aceste emoții, să stai în observare, în acceptare și nu neapărat să le reprimi. De asemenea, quadratura cu soarele de pe casa a cincea te stimulează să începi să comunici acele emoții într-un mod creativ care să nu acuze, să nu agreseze, ci care să-ți definească realitatea ta interioară, să îți ia apărarea sau sau să, de ce nu, să-ți dea un nou grad de libertate personală și autenticitate. Casa a opta, unde se află Marte, este și o casă a atașamentelor și a dependențelor și aici poate că Marte te va ajuta să scapi de anumite dependențe, poate financiare sau atașamente față de anumite adicții sau față de anumite persoane sau față de anumite tipare corelate cu stima și valoarea ta de sine. Aici este posibil să scoată la suprafață frica ta de pierdere și nevoia de control, dar e important în perioada următoare să înveți să te detașezi de ce nu mai este aliniat cu tine și de ce vrea să iasă din viața ta, pentru că uneori atunci când ne eliberăm și acceptăm o anumită pierdere, noi devenim mai puternici și suntem mai stimulați către a ne duce să creăm și să manifestăm ceva nou în viața noastră. O altă temă corelată cu casa 8 este gelozia și posesivitatea din relațiile intime, care va fi în conflict cu nevoia de flirt, de aventură sau de exprimare liberă. Aici, tot așa, urmăriți să nu vă blocați, urmăriți să acordați încredere partenerului și să învățați că relațiile sunt despre reciprocitate, despre vulnerabilitate, despre co-creere. Este important să spui ce simți, mai ales când există, să spunem, aceste emoții joase de gelozie și posesivitate care ne blochează, deci e important să le exprimăm, pentru că ceea ce nu exprimăm ajunge să ne controleze, dar totuși trebuie găsit o formulă centrată pe ce simțim noi, nu pe constrângerea partenerului. Cum poți să folosești acest tranzit în favoarea ta? Ei bine, învață să lași în urmă ceea ce nu poți controla și să ai încredere în acest proces de transformare pe care Marte pe casa 8 îl va face pentru tine. Va trebui să înveți să te abandonezi și cu cât te abandonezi mai mult, de aia renașterea interioară va fi mai spectaculoasă. De asemenea, e nevoie să-ți explorezi sexualitatea și intimitatea dintr-un loc conștient și nu din impuls, nu din mecanisme blocante. Și, de asemenea, este important să redefinești ce înseamnă pentru tine puterea și să înțelegi că este despre a fi tu însuți și nu despre a-i controla într-un mod tiranic pe ceilalți și de a-i face să se supună, ci despre a colabora și despre a străluci în propria ta lumină. Poate că ți-ar prinde bine să faci o meditație cu întrebarea ce putere îți vine din control și ce putere îți vine din renunțare. Pluto vrea să ții cu dinții de ce crezi că îți dă putere, bani, control, imagine, iar Marte vrea să te duci mai departe și să vezi că puterea reală vine din transformare. Puterea ta este important să înțelegi că nu stă în ceea ce ai, ci în ceea ce devii când renunți la ceea ce nu-ți mai servește. De asemenea, este important să transformi banii într-un combustibil pentru evoluție, nu în lanțuri și atașamente.
Este important în perioada următoare să faci alegeri financiare din încredere și nu din frică și, de asemenea, poate că nu ar fi bine să investești în transformarea ta, să faci terapie, mentorat, educație interioară. Poate că în perioada asta vor începe să te atragă studiul astrologiei și altor științe oculte. Poate că te vei apuca de practici Reiki sau citiri intuitive. Intuiția ta este foarte mult crescută și îți va trasa ea în sine un drum al evoluției tale. Important este să o asculți, să îi te dedici, să-i dai credit. De asemenea, quadratura lui Marte cu Soarele de pe casa 5-a vrea de la tine să-ți dai voie să îți exprimi creativitatea, iubirea, dorințele într-un mod cât mai autentic, fără să le controlezi, fără să le forțezi sau să te temi de ele. Aici, o cheie de a rezolva această quadratură, această tensiune este să înveți să te exprimi în loc să te reprimi, de asemenea să transformi intensitatea în creație și nu în conflict, să înțelegi că dacă nu-ți exprimi emoțiile și dorințele, ele vor exploda sub formă de tensiuni și gelozie care să te autosaboteze. Fii prezent în iubire și nu doar în analiză. Dă-ți voie să trăiești momentul prezent, dă-ți voie să trăiești o relație de la nivelul inimii și nu de la nivelul minții, în termen de ce pierd, ce câștig, cine controlează. Dă-ți voie să-ți afirmi lumina fără a-ți renega și fără a-ți exclude umbra. Acestea sunt, dragii mei Capricorn și ascendenți în Capricorn, provocările voastre date de energia transformatoare a lui Marte pe casa 8-a. Vă doresc să aveți un tranzit cât mai reconstructiv din perspectiva transformării și alchimiei interioare. Dacă vă doriți o ghidare mai aprofundată, vă stau la dispoziție pentru sesiuni private pe care le puteți accesa fie de pe platforma mea camalinaiovu.ro, fie puteți să-mi scrieți pe WhatsApp la numărul de telefon aflat în descriere pentru toate aceste provocări la care Marte vă supune, dar și alte întrebări existențiale importante pe care le aveți, mai ales în cazul în care aveți de făcut, de luat decizii importante, vă stau cu mare drag la dispoziție. Puteți veni să lucrăm împreună pentru a vă ușura procesul acesta de reconstrucție interioară pe care îl traversați. Acestea fiind spuse, nu uitați să-mi dați un like, un share și un subscribe înainte de a pleca. Vă îmbrățișez, să ne revedem cu bine data viitoare. Pentru nativi cu soarele și ascendentul în Vărsători, până pe 17 iunie, deci pentru următoarele 2 luni, Marte în Leu va tranzita casa voastră a 7-a. Este o casă a parteneriatelor, a relațiilor importante 1 la 1. Aici va trebui să luați decizii importante referitoare la relațiile voastre și Marte vine cu un efect separator în aceste relații pe care le aveți, fie că partenerul, să spunem că are anumite probleme pe care trebuie să le rezolve și pentru câteva săptămâni sau luni va fi plecat din localitate și veți fi în acest fel separat de el, fie că pur și simplu luați decizia să încheiați relația sau poate că el ia decizia să încheie relația cu dumneavoastră, oricum ar fi, va fi o reorganizare a tuturor relațiilor importante pentru dumneavoastră. Aici, posibil că veți avea tendința să fiți mai în control pentru a vă păstra o anumită stabilitate emoțională în relații, dar în același timp puteți fi mai dominator, mai incisiv. E important să vedeți cum vă împliniți nevoile, dacă o faceți într-o manieră sănătoasă sau vă manifestați din propriile voastre răni, limitări și blocaje.
Marte intră acum pe casa a șaptea după ce a retrogradat în ultimele 4 luni pe casa a șasea, casa serviciului și casa datoriilor karmice. Aici, în ultimele 4 luni, posibil să vă fi confruntat cu anumite probleme de sănătate sau conflicte în relațiile de la servici. Oricum, energia pe care ați avut-o, ați investit-o în a rezolva aceste probleme din partea profesională sau poate chiar din gospodăria dumneavoastră, ați făcut curățenie generală, ați reorganizat spațiile locative, iar acum, în următoarele 2 luni, reorganizarea se transferă la nivelul relațiilor. Marte în Leu și pe casa 7 tinde să se exprime, să se afirme cu putere, dar el nu este lăsat să acționeze singur de capul lui. Se va lovi de o opoziție cu Pluto pe casa întâi, care poate produce o luptă de putere între cine ești tu și cine este celălalt și de asemenea o quadratură cu Soarele în Taur de pe casa 4, care poate să aducă la suprafață anumite răni emoționale vechi, combinate cu nevoia de siguranță. La ce să fii atent în această perioadă? Ei bine, la lupta de putere din cuplu și să ai grijă să nu lași conflictele să degenereze foarte tare. Poate că în această perioadă vei simți că partenerul nu-ți înțelege rădăcinile tale emoționale sau nu-ți împlinește nevoia ta de stabilitate. De aici poți să ai anumite reacții impulsive. Vei fi mai direct, mai agresiv. E bine să exprimi ceea ce simți, dar urmărește să o faci cât mai conștient și să modulezi energia. Acum, poate că te vei duce dintr-o extremă într-alta, în care spui vocal și necontrolat ce te deranjează, după care, pentru a-ți păstra siguranța și stabilitatea în relație, te vei retrage și vei evita conflictele cu orice preț. Dar aici trebuie găsită o cale de mijloc și să înțelegeți că, până la urmă, și dacă rămâneți singuri și relațiile voastre undeva se răresc, se împuținează, totuși aveți un far călăuzitor pe casa întâi, care este Pluto, care vine cu puterea lui transpersonală să vă transforme și să facă, să împlinească prin dumneavoastră anumite aspirații și necesități mai înalte, așadar, oricum sunteți într-un amplu proces de transformare și redefinire a identității sinelui și poate că în perioada următoare veți face curățenie în relațiile dumneavoastră, fie că dumneavoastră sunteți cei care părăsiți sau că veți fi părăsit, dar toate astea vor crea mai mult spațiu pentru a vă dezvolta și pentru a aduce alt gen de dinamici în relațiile dumneavoastră de acum înainte. Cum să folosiți constructiv acest tranzit? Ei bine, învățați să vă exprimați cu claritate și nu cu forță, să spuneți ce vă doriți, dar în același timp să ascultați și nevoile celuilalt. Ei bine, să urmărești să creezi parteneriate bazate pe colaborare și putere reciprocă și nu pe dominație. Și, de asemenea, este indicat și ideal în această perioadă să îți dai voie să conștientizezi anumite răni emoționale din trecutul tău și care te împiedică să ai relații armonioase sau care te face să forțezi nota în relațiile pe care le ai, să te impui pentru a obține ceea ce tu ai nevoie cu forța sau prin manipulare. Aici, Marte, în următoarele 2 luni, te va invita să meditezi la întrebarea: cât din relațiile mele sunt construite pe adevăr și cât pe teamă sau atașament. Pot să fiu eu fără să anulez pe celălalt? Practic,
asta vi se cere în următoarele 2 luni. Aici este necesar să vă investiți energia și creativitatea în a fi dumneavoastră fără a-l anula, fără a-l micșora pe celălalt, să vă duceți într-o energie de colaborare și nu de dominare, pentru că doar o relație autentică, constructivă și reciprocă este de natură să vă dea adevărata siguranță la care dumneavoastră aspirați. Așadar, tranzitul acesta este despre vindecare și maturizare emoțională în care interacționezi cu celălalt dintr-un spațiu de vulnerabilitate și în același timp bucurie. Voi oricum sunteți lideri naturali, înnăscuți și nu este nevoie să forțați nota și să urmăriți să vă controlați, să vă dominați relațiile, pur și simplu dați-le celorlalți voie să vină în întâmpinarea dumneavoastră exact așa cum sunt ei, cu ce au ei de oferit și pentru voi acest tranzit este o ocazie fantastică de conștientizare a propriilor răni și a identității sinelui care are nevoie să fie transformată pentru a avea aceste relații armonioase. Așadar, dragii mei, acestea sunt provocările voastre pentru acest tranzit marțian. Vă doresc să-l traversați cu cât mai multă înțelepciune și diplomație, să rămână în viața voastră doar relațiile constructive. Dacă în această direcție simțiți că aveți nevoie de o anumită ghidare în relațiile voastre, puteți să vă programați o sesiune privată cu mine. Puteți să faceți acesta folosind platforma mea camalinaiov.ro sau la numărul de telefon de pe WhatsApp pe care îl veți găsi în descriere. Cu mare drag vă voi ajuta să vă luați decizii importante pe această direcție relațională sau poate chiar pe vindecare, astfel încât să înaintați pe drumul vieții voastre împăcați și liniștiți cu deciziile pe care le-ați luat. Acestea fiind spuse, înainte să plecați, nu uitați să-mi dați un like, un share, și să vă abonați la canalul meu de YouTube dacă nu ați făcut aceasta. Vă doresc o zi minunată în continuare și să ne reauzim cu bine cât mai curând. Bun, pentru cei cu soarele și ascendentul în pești, în următoarele 2 luni, până pe 17 iunie, Marte în Leu va tranzita casa voastră a 6-a, este o casă a fericirii lui. Ca atare, această casă a 6-a care are legătură cu munca, cu sănătatea, cu rutinele, cu datoriile karmice, ei bine, aici, în această casă, Marte este exaltat, are multă energie să se manifeste, dar în același timp va elimina din viața voastră anumite situații de muncă care nu vă mai servesc. Poate că veți tranșa anumite relații cu cei care vă prestează servicii sau cu angajații voștri. Aceste lucruri legate de servici au apărut undeva în noiembrie-decembrie, dar apoi Marte a retrogradat pe casa a 5-a, casa aventurilor romantice și a proiectelor creative și aici v-a făcut să regândiți acest aspect, adică atenția voastră a fost orientată mai mult către relația cu partenerul, relația cu copiii sau cu proiectele dumneavoastră creative, care au trebuit să fie regândite, reanalizate. Acum, Marte de pe 18 aprilie a intrat cu normă întreagă pe casa 6-a a voastră și, practic, acele conștientizări pe care le-ați avut anul trecut în noiembrie-decembrie,
că ar trebui să acționați într-un anumit fel sau să aduceți niște modificări în spațiul de lucru, sunt acum din nou puse pe tapet, reactualizate. Așadar, aici partea bună a tranzitului este că va aduce multă energie fizică, puteți munci mai mult, mai eficient. De asemenea, veți avea motivație să vă schimbați stilul de viață. Probabil că veți simți nevoia să aveți o anumită dietă, să vă odihniți mai mult sau să începeți să luați niște suplimente care să vă ajute să vă odihniți mai mult. De asemenea, poate că e nevoie să începeți să vă analizați rutinele zilnice și să le îmbunătățiți și să vă lăsați timp și spațiu și pentru relaxare, să nu vă duceți foarte mult pe suprastimulare. În ceea ce privește programul de lucru, este important și necesar să învățați să spuneți nu, pentru că Marte aici este foarte entuziast și tinde să-și asume mai mult decât este cazul, dar riscați să vă confruntați cu un burnout și cu o suprastimulare, deci aici este necesar să aveți control pe energia intensă și dinamică pe care el o emite. Partea provocatoare, cum am spus, este supra-solicitarea, care ar putea să producă niște somatizări, niște probleme de sănătate. De asemenea, pot apărea niște conflicte la locul de muncă care să vă determine să luați niște decizii, mai ales dacă e vorba de angajați sau, cum spuneam, persoane care vă prestează servicii. Aici e important să învățați să nu mai fiți rigizi, le vrea control și validare, deci să nu mai fiți tipicari și rigizi în modul de a munci și să învățați să fiți mai creativi, să vă adaptați la necesitățile momentului. De asemenea, Marte aici pe casa a șasea cere să faceți curățenie generală în spațiile locative, să vă reorganizați casa și dependințele. De asemenea, în această perioadă e important să nu ignorați semnalele corpului care poate să semnaleze oboseala, să vă stabiliți niște limite de efort, să învățați să evitați conflictele mici și frecvente pe care Marte mai arțăgos pe casa muncii le-ar putea crea. Cum folosești acest tranzit în favoarea ta? E bine să ai un program zilnic care te sprijină și nu te sufocă, să pui accent pe mișcare, masaj și rutine stabilite corect. De asemenea, să te preocupi mai mult și de sănătatea ta fizică și emoțională, să te reorganizezi la serviciu astfel încât să îți dai timp și de relaxare. De asemenea, Marte aici pe casa 6 are o opoziție cu Pluto de pe casa a 12-a. Asta înseamnă că va exista un conflict între energia vitală și o anumită presiune psihică, și o oboseală mentală care vine cu tendința de a te proteja sau de a te simți în pericol acolo unde nu ești și în conflict sau în opoziție cu Marte care ar vrea să le facă pe toate atunci. Ei bine, opoziția cu Pluto poate să vină cu o anumită afectare a somnului, o anumită agitație interioară, stări de copleșire sau de enervare fără obiect, frica de a pierde controlul. Acum, în această direcție, pot să vă dau o avertizare. În perioada 24-28 aprilie ar fi bine să aveți grijă ce faceți, pentru că este maximum în această opoziție și există risc de accidentare. Practic, axa sănătății și a spitalelor este activată, Pluto în casa 12 a spitalelor, a spațiilor de retragere și recuperare, este în opoziție cu Marte pe casa a 6-a, a problemelor de sănătate, a accidentelor. Deci, în această perioadă, fiți cu băgare de seamă dacă ați putea să stați în casă sau să lucrați
lucrați de acasă, ar fi și mai minunat. Te-ar ajuta foarte mult în această perioadă să stai un pic în meditație, în autoconștientizare și să te observi, să-ți observi anumite răbufniri sau panici interioare care nu au niciun fundament, dar care îți pot produce agitație în acțiunile tale zilnice și care pot fi liniștite și evitate. Există și o quadratură cu Marte pe casa a treia, care este casa minții discursive, a relației cu frații, a comunicării. Aici ar putea exista riscul de a intra în anumite certuri polemici, poate cu frații, care undeva în luna iunie pot avea niște reacții sau niște noutăți care să vă oblige să vă repoziționați sau să luați în calcul realitatea lor pentru a-i ajuta și a-i susține. Această quadratură este de natură să vă ajute să vă sincronizați mai bine acțiunile cu comunicarea, să anunțați înainte, să negociați poate cu cei implicați direct de acțiunile dumneavoastră. Poate că în această perioadă se vor intensifica călătoriile, drumurile scurte care sunt legate, corelate de servici. Nu ar fi exclus cu Jupiter pe casa a patra undeva în luna iunie să apară și o mutare sau să apară să apară o grație în căminul dumneavoastră, fie că închiriați ceva mai bun, fie că vă mutați într-o casă mai mare, fie că reușiți să dați spre închiriere un apartament pe care deja îl aveați și nu se închiria. În concluzie, acest tranzit vine cu nevoia de a avea claritate asupra direcției și în același timp eficiență în forța de acțiune. Aveți acum ocazia să îmbunătățiți modul în care munciți, să eliminați tot ceea ce este redundant și poate anumite colaborări sau interacțiuni de serviciu care nu mai sunt constructive. De asemenea, este un moment bun și pentru a avea grijă de sănătatea dumneavoastră, atât fizică cât și emoțională. Casa 6 este importantă și vitală, mai ales în ceea ce privește rutinele noastre care ne pot duce către succes. Casa 6 este o casă ascunsă, cadentă și întunecată, în care noi facem acea muncă zilnică, efortul de zi cu zi, care poate să ne ducă spre succes sau spre insucces. Ceea ce facem noi în spatele scenei este de natură să determine în mod direct succesul pe care îl vom avea pe scenă. Așadar, acum este o perioadă în care noi lucrăm în spatele scenei, atât cu Marte pe casa a 6-a, cât și Pluto pe casa a 12-a, care încearcă să ne alchimizeze anumite frici, anumite blocaje karmice de care suntem invitați să scăpăm. Acum, Pluto acesta pe casa 12 vine să închidă niște cicluri karmice care până acum ne-au blocat sau ne-au ținut captivi din punct de vedere spiritual în anumite zone de confort sau poate chiar de disconfort cu care n-am știut ce să facem până acum. Așadar, este momentul în următoarele 2 luni să ne plătim toate datoriile fizice, spirituale, karmice, pentru că vom intra într-un nou nivel de ființare, de conștiință, de acțiune în următoarele 2 luni, în care vă veți alinia forța, priceperea, puterea fizică cu direcția conștiinței voastre, care va avea mai multă claritate și va putea colabora sau coopera armonios cu creativitatea voastră, care acum este pusă în slujba purificării, curățării, vindecării
și a plății tuturor datorilor karmice. Acestea fiind spuse, dragii mei pești și ascendenți în pești, vă urez un tranzit marțian cât mai profund vindecător. Înainte să plecați, nu uitați să-mi dați un like. Dacă v-a plăcut acest material, puteți să-l împărtășiți cu prietenii și de asemenea nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube dacă vreți să mai interacționați cu materialele pe care le postez. De asemenea, dacă vă doriți o ghidare mai aprofundată în oricare direcție vă conflictuează în acest moment al vieții voastre, puteți să vă programați o sesiune privată cu mine, fie pe platforma mea camalinaiovu.ro, fie pe WhatsApp la numărul de telefon pe care îl veți vedea în descriere. Acestea fiind spuse, dragii mei, vă îmbrățișez cu drag și să ne vedem cu bine data viitoare.